Magu! Dar poate să uite de aici. Oare ai voie să dai de acolo? De aici de sus poți să dai. Pe deal, pe dâmbul. E mișto, mă. Băi, sunt flaci când da, care? Și eu la fund. Haideți, haideți. M-am gândit poate ultimii aia te la el. Hai mă, că ai și ghete. M-am chidat, vă zice, t-au ocolit ce pula mea. Dar nu este bine, mă, că nu are setările. Tu mergi? Ha? Dă-ți! Dar așa o să-i dă în cur, să vezi ce intră în gard. Hai, Mago, gardul e al tău. Să-ți dea pe bur. N-a la el. Fii ce cade ceaua. Am un bulan. Da, uite, nu se Ia, vede. este la Macedonia. Hai, Mac! Hai să mă. Dă-i bătaie! Da, nu se iasă bine. Mac a fost mai bun.